Tanti Rozii de la piață, vă dedic o rimă, două, pentru toate murăturile, precum și pentru ouă, și să vă trăiască toate găinuțele de acasă, până în ziua când și ele vor ajunge apoi pe masă. Dumneavoastră, Tanti jujii, farmacista în preferată, vă dedic o strofă, două, iată că le scriu îndată, căci de fiecare dată când mă simt eu cam nasol, dumneavoastră îmi dați pe gratis câte un paracetamol. Ție, nene Tudorin, bătrân șofer pe ruta nouă, ce oricum o ia doar când sunt obosit, polnav sau plouă, îți dedic o strofă întreagă, poate strofa următoare, doar să mai oprești, te rog, din când în când la semafoare. Și lui Tache, bărbierul, o lecuță nebunatic, ce mă rade câteodată să-l arăt eu a sălbatic, că urez doar sănătate și îi dedic-o la cruză, pentru că, să zic eu sincer, foarte des el mă amuză. Iar ție, mai Petrică, îți dedic acum de vrei doar un sfert din versul ăsta, căci îmi datorez 5 lei. Știu că vrei o odă întreagă, dar pe fond acut de criză, ca poet e dificil să faci cuiva așa surpriză. Și Mirandei, ce iubirea vieții mele, îi dedic doi trohei și jumătate și trei iam și încă un pic ei aș dedica de fapt acum opera mea toată, dacă mi-ar făgădui că nu mă uită niciodată lui Grivei, pisoiul nostru, hoțoman de curte nouă și nebunei de Gioconda, mâțe bune amândouă, vreau să le dedic o frază sau un vers, atât vreau. Chit că ele întotdeauna am dedică numai iar ție, cititorule, întreaga poezie, ți-o voi dedica acum și ți-o las de-a pururi, ție, pentru că a avut și răbdare să o citești pe dânsa toată. Chiar de nu-i prea reușită și tot țără cam forțată și în speranța că la capăt eu nu te voi supăra, îți voi spune un mic secret legat de poezia mea. Adevărul că ești singurul din toți cei pomeniți care-i personaj real, căci restul toți sunt născociți. I-am creat doar ca pretext să pot să ți mă adresez. Nu că îmi place mie în mod deosebit să aberez și într-o poezie în care eu nu spun de fapt nimic, îmi cer scuze că am avut tupeul azi să te implic.